Eu fac fața. Și eu fac sunetul. Pe aia invers, îți dai seama. 3, 2, 1 și... Ești pregătit? Da. 3, 2, 1. A fost bine? Nu știu că nu pot să nimic. Haide, fii atentă, uite-te la mine, da? 3, 2, 1 și... Crezi că dacă o să mă văd și nu-mi place cum am strâmbat și te las să le pui. 3, 2, 1 și... 3, 2, 1 și... Veți să dați și nouă un follow dacă sunteți duși. Vă pupăm și sper că v-a plăcut.